Salut și bine v-am găsit la un nou episod aici cu Cosmin. Și cu Daniel. Ce vorbești? Înainte de toate, eu fac un opening mic. Da, dați like și subscribe. Acum o să dăm... Acum o să dăm meci. Bun. Hai, dă-i meci. Aslam skin-ul. Ca să luați skin-ul. Pe 90 în fond LED. Intrați acolo să vă pun. O să vă pun link în descriere la către canalul lui Cosmin. Hai că și să pun dacă e. Hai că... Ai pus mă acolo. Hai că ne jucăm mai aici, nici n-ai zis ce ne jucăm, ce naiba faci. Păi spune-le tu. Ne jucăm Hai să spun. FTS Goi, ne jucăm de pe atât că ăla. Bă, dar tu pe ce ai dat aici, mă? Nu știu după ce. Parcă nu era. Bă, parcă nu era ăsta modul. Pe ce ai apăsat, mă? Nu știu, după ce ai apăsat. Ce te pui pe aici? Nu știu. Uite că mă de aici, n-am. Hai că tu un kill n-ai făcut, bă. Bă, stai mă, că nici nu a început runda. S-o bloca meciul. Ba, mă, începe runda, bă. Bine, mă. Dar avem toate armele aici, bă. Hai ce mi-au dat ăștia, bă. Mamă. Cred că muri. E cam greu. Mamă. Tu nu faci nimic în echipa asta. Bă, nici știu. Care, mă? Nu fac nimic, avut, dar tu? Hai, că zic că nu. Asta la distanță. A, mă, ce te faci, mă, ce s-au de acolo la tine? Bă, dar eu nu kill l-am făcut, bă. Hai, mă, și am unul, nu a aplicat. Ce mai nu, bro, man. Da, dar eu nu nimerez nimica. Ce s-au de, mă? Easy cap. Bă. Yes! Ia rămuțele, mă. Fac! Mor! Man, ce țântă n-am. Hai să cred că mai grele. Hai câștigăm? Nu, sunt în minus. A murit, bă, dar n-ai ce să faci cu sniperul, bă. Bă, tu n-ai făcut 2 kill-uri. Păi cu sniperul. Stai ca la Deagle, ca în skin șmecher pe Deagle. Bun, altceva, știu de zic, băgam zone. Easy cap. A murit. Cum a murit, mă? Și nu mă stop. Bă, dar aici e insane. Nu se unează. Bă, dar nici nu m-a spawnat. Ce s-au de aici? Mamă, ăștia jocul nu ca un eu. E de rodizet. A murit. Bă,
Bă, dar n-am nimerit nimica. Bun. Nu mai am nimic. Da, mai nu lăsați. S-a murit. Nu ne lăsați în scundă. Bă, nu mai muri. A murit. Și eu și tu. Nu mai muri. Dar tu ce ai făcut? Că și tu ai murit. Bă, dar sare sunt asta, ce cu jocul ăsta? Da, de mâine nu ne mai jucăm cu Cosmin, că... Bă, a murit de 10 ori. Bă, de tot. Da, erau mai mari. Bă, stai. Trebuie să mă tuzi de la. Cum mă dă ăsta atâta, bă, dă-l naibii? Și la ce-mi părere ăsta. A murit. Deci te-ai bătut joc. Mamă. Bă, ce dau ăștia, dă-i naibii. Mamă. Bă, tata, o ia amândoi pe mine. Hai, că odată nu fac acolo. Venit altul. Am 4 ori de viață. Ai câștigat. Hai, că te-ai bătut joc. Da, e că Da, cred că bata a fost și episodul ăsta, ești nebun. începem cu... Bă, dai că am primit cutie, bă. Tu ai primit cutie. Începem de acolo. Te-ai primit cutie, bă. Păi și am primit cu tine. Tu ai primit cutie, ai ieșit afară? Păi și tu ai primit. Nu, n-am ieșit. De am primit altceva, păi am ieșit afară. Asta cred și eu. Am pus pauză pe video. Eu n-am pus. Eu deschid acum. Stai. Că mi-a picat cutie ea. Valor Crate. Opa. Ia să vedem. Ia, ce Ia când pica skin-ul ăla pe 90. Pe 90. scane. Doamne, cine mi-a picat tot pe 90? Eu mi-a picat pe spas. Uite. Spas. Oare să vând o armă iasă? Nu știu. Stai că și eu am 2 chesturi. Dau spun. Da, cum a fost acest episod, ne auzim data viitoare. Așa, repede. Da, asta a fost primul episod.